Ba, da, e. Filmează, Uite, că văd și eu acum. Dă cu foc, dă cu foc. Vreau și eu. Arsonistul! Uitați, băieți. E ars de viu. Ia uite la. Nu, e ars de viu! Uitați, băieți, numai s-a rămas. Ia-o să le pe prostul ăla! Luci! Ce-ți bani? Mamă, da, Monstru suprem! Sau băieți, ei. Eu sunt ok. Filmează focul. hai, cred că... No! Salvați-mă! Nu băga mea-și pula în monstru. Mi-a aruncat lanterna! Om, dați ceva! Oh, nice! Bravo! Nice. Fugiți! Plac de aici! Care sunt cu mine? Uitați-l, fraților! O pulă! Ha! Când mă mălac, mai fum ăla pe gumba ăsta, uite căcatul ăla, uite-vă ăsta, cu stările, cu ciorile, cu pula, cu pizda. Știi pe unde e ieșirea? Mort în cadă. Nu treci pe aici. Monstru din tavan. Popică nu cred că e bine și cred că o să ne-o luăm. Nu, Tare. pe aici. Găoaza mare, fraților. Microfon, telefon. E căcatul ăsta. Fugi. Unde ești, popică, adamantiu? Popică, adamantiu.